Până se finalizează licitația cu final așteptat de la Ministerul de Externe, noi ne aruncăm privirea asupra unei licitații plină de controverse. Este rubrica în care analizăm contractul care ridică cele mai multe suspiciuni. Am selectat o afacere a Ministerului Sănătății, care a anulat o procedură pentru a modifica toate criteriile de stabilire ale câștigătorului. Toată combinația are legătură cu vaccinarea, deși pandemia a trecut și nici acum nu am aflat cât au costat vaccinurile. Ministerul Sănătății s-a ambiționat să plătească cel mai mare preț pentru o campanie de informare în ceea ce privește vaccinarea. Oamenii lui Rafila au anulat o procedură de licitație pentru a diminua ponderea prețului în stabilirea câștigătorului. Oficialii de la Sănătate vor să cheltuie câteva milioane de lei pentru a convinge oamenii de beneficiile vaccinării, un subiect sensibil, mai ales după dezbaterile intense din timpul pandemiei de COVID. Ministerul Sănătății a lansat licitația inițială cu 5 zile înainte de Crăciunul anului 2022. Funcționarii doreau să cumpere servicii de publicitate pentru o campanie de informare care să determine oamenii să se vaccineze. Prețul estimat pentru această achiziție a fost de 6,5 milioane de lei. Componenta financiară a ofertei era cea mai importantă. Prețul conta în proporție de 55% în stabilirea câștigătorului. Termenul limită pentru depunerea ofertelor a fost pe data de 30 ianuarie 2023, iar două companii au depus oferte la această procedură. Ofertele nu au fost luate în calcul de oficialii de la Ministerul Sănătății, deoarece în 14 februarie s-a decis anularea licitației. Motivele invocate de oamenii lui Alexandru Rafila au fost legate de faptul că s-au constatat abateri grave de la prevederile legislative care au afectat procedura de atribuire. Nu am aflat de la Ministerul Sănătății care este instituția sesizată cu privire la aceste abateri identificate și nici care au fost abaterile respective. Cert este că peste 3 săptămâni s-a reluat procedura anulată intempestiv. Pe 9 martie a fost publicat un nou anunț de participare pentru o licitație cu același obiect ca cea anulată. Prețul pentru noile servicii era ușor diferit, dar oficialii de la Sănătate schimbaseră total criteriile de evaluare. La noua procedură erau căutate servicii mult mai scumpe decât la prima. Practic, conform caietului de sarcini, prețul din ofertă avea să conteze în proporție de numai 30% față de 55% în anunțul anterior. O altă modificare a condițiilor a făcut ca monitorizarea campaniei comandate de Ministerul Sănătății să fie pe alocuri mai scumpă decât prestarea serviciilor. La cel de-al doilea anunț, oficialii de la Ministerul Sănătății au introdus în caietul de sarcini și utilizarea unor influenceri. Funcționarii ministeriali au definit ca fiind influencer persoana cu un minim de 10.000 de urmăritori pe rețelele sociale, stârnind râsul din industrie din cauza faptului că majoritatea conturilor care contează în România au câteva sute de mii sau chiar milioane de urmăritori. Conform noilor condiții, Marcel Ciolacu ar fi putut fi selectat în campanie cu 189.000 de urmăritori. Oricum, ministerul ar fi putut să obțină gratis postările licitate dacă ar fi apelat la Gabriela Firea, care are o pagină de Facebook urmărită de peste 1,5 milion de oameni, sau la Sorin Grindeanu cu o pagină care are 91.000 de abonați. Practic, ministrul transporturilor are o pagină de socializare de 9 ori mai mare decât cea a influencerilor solicitați de Ministerul Sănătății. Mai mult, pagina de socializare a instituției este urmărită de 469.000 de oameni, de aproape 47 de ori mai mult ca un influencer solicitat contra cost.